Hai, salutare băieți și bine v-am regăsit aici la un episod. Suntem aici la episodul numărul 8 din top jocuri pentru PC-uri slabe. Dacă vă place seria asta, nu uitați să apăsați un punct de like. La 30 de like-uri postăm următorul episod. Și hai să trecem la top, zic. Locul 5. Total Overdose. O să aveți pe ecran cerințe minime de sistem, procesor minimum Pentium 4 sau un Atom XP de 1.5 GHz, memorie RAM de 256 MB, sistem de operare Windows minimum XP, placă video de minimum 32 MB, capacitate de stocare 1,7 GB. Total Overdose a apărut în Statele Unite sub numele de Total Overdose Guns Lightnings, Taylor în Mexico, a apărut în 16 septembrie 2005 în Europa și pe data de 27 septembrie 2005 în Nord America. Este un joc video de acțiune și aventură dezvoltat de Daylight Games. A fost editat de Ski Entertainment în Europa și de Eidos în America de Nord. Varianta pentru PSP este instituită de Chili Concarange. Protagonistul jocului este Ramirez Cruz, aka El Gringo Loco. El este trimis sub acoperire de agenția de poliție DEA pentru a căuta ucigașul tatălui său. Acesta întâlnește un dealer de droguri și de tequila, este angajat de el să îndeplinească diferite misiuni. Acesta îndeplinește 2-3 misiuni, dar este întrerupt de DEA. Mai apoi, acest mafiot este vânat și ucis, pentru a afla cine manevează cu adevărat forile. Din aceste motive, consider jocul să fie pe locul 5 în acest top. Hai să trecem la locul 4 din acest top. Locul 4. GTA 3. O să aveți pe ecran cerințe minime de sistem, un procesor Pentium 3 de 1.5 GHz, memorie RAM 98 MB, o placă video de minimum 16 MB, Windows minimum 98 XP, capacitate de stocare minimum 500 MB. Grand Theft Auto 3, pe scurtat și GTA 3, este un joc video de acțiune-aventură dezvoltat de DMA Design, redenumit mai târziu Rockstar North și publicat de Rockstar Games. Este primul joc video 3D din seria Grand Theft Auto și al cincelea din seria per total, precum și primul din era a treia a acesteia. Jocul se desfășoară în Liberty City, orașul fictiv inspirat de New York City. În anul 2001 își urmărește povestea unui criminal numit Claude, care ajunge să lucreze pentru diferiți criminali și oameni corupți din Liberty City, pentru a urca tot mai mult în scara socială în timp ce luptă pentru răzbunarea pe fosta lui iubită, Cătălina, care l-a trădat și l-a lăsat să moară. Ca și predecesorii săi, GTA 3 oferă jucătorilor libertate totală. Se poate plimba prin oraș, poate realiza diferite misiuni pentru anumite personaje, poate comite infracțiuni, poate desăvârși mai multe misiuni secundare. Conceptul și gameplay-ul jocului, împreună cu motorul 3D, o premieră pentru seria GTA, au făcut ca GTA 3 să fie cel mai bine vândut joc din anul 2001. Este considerat un punct de cotitură în industria jocurilor video datorită implicațiilor enorme pe care l-a avut asupra industriei. Grand Theft Auto 3 moștenește și modifică mai multe caracteristici gameplay-uri predecesorilor săi. Grand Theft Auto 1 și Grand Theft Auto 2 combinând elementele unui shooter și ale unei mașini cu ajutorul unui nou motor. Ideea de a folosi un motor 3D într-un joc de acest tip nu era o metodă nouă, fiind folosită prima dată în Hunter 1991. GTA 3 rea unele elemente din jocurile Bounty Heist, combinându-le cu un design deschis ale lumii din seria GTA pentru a crea un nivel de libertate și de defilare fără precedent în anul 2001. Jucătorul mai ales pe lângă lupta cu mâinile libere și cu buta de baseball, între diferite armele de foc și explozibili, armele sunt în mare parte aceleași, cu cele din primele două jocuri ale seriei. M19-11, Micro-Uzi, nelipsite la AK-47 și M16A1, lansatorul de rachete, aruncătorul de flăcă din GTA 1, pușca de vânătoare, copterele Molotov și grenadele din GTA 2. Portarea lui GTA 3 într-o lume 3D permite jucătorului să aibă o vedere de tip FPS, first person shooter, permițând introducerea puștii cu lunetă și a cătării pentru M1A1 și lansatorul de rachete. Alte noutăți introduse în joc sunt posibilitatea de a împușca din mașină, folosind mitraliera, micro-Uzi și necesitatea de a reîncărca arma la terminarea unui încărcător. Armele pot fi cumpărate în joc de la magazine specializate, culese de la oameni omorâți sau din anumite puncte ale orașului. Armele mari vor împiedica jucătorul să mai alerge. Și din aceste motive consider jocul să fie pe locul 4 în acest top. Hai să trecem la locul 3 din acest top. Locul 3. Brawlhalla. O să aveți pe ecran cerințe minime de sistem, minim 1 GB RAM, un procesor Intel dual core de 3 GHz, 350 MB 4 de stocare, minim Windows XP. Brawlhalla este un joc de lupte free-to-play dezvoltat de Blue Moon Games și publicat de Ubisoft pe platforma Microsoft Windows, macOS,
PlayStation 4, Nintendo Switch, Xbox One, Android și iOS. Jocul a fost prezentat la PAX East în aprilie 2014 și a intrat în alpha mai târziu în acea lună. O versiune beta deschisă a fost disponibilă în noiembrie 2015, ca urmare a lansarea jocului în octombrie 2017. Începând cu octombrie 2021, jocul conține 54 de caractere jucabile, numite legende, fiecare cu propriile statistici unice, echipamente, skin-uri cosmetice disponibile. Pe 6 iulie 2018, Ars Technica a lansat un articol în care detaliază numărul precis de jucători pentru jocul Steam, obținute dintr-o scurgere de informații a unei găuri din API-ul său. Această scurgere arată că Brawlhalla se află pe locul 24 numărul de jucători pe Steam, cu un număr total de 8.646.824 de jucători, dintre toate jocurile care au sistemul Steam Achievement. Ubisoft a raportat că peste 20 de milioane de jucători au jucat Brawlhalla până în februarie 2019. În martie 2021, Brawlhalla are peste 50 de milioane de jucători. În majoritatea modurilor de joc din Brawlhalla, scopul este de a dobărî adversarul de pe scenă, comparabil cu Super Smash Bros. Acest lucru se poate face prin deteriorarea în mod repetat a vieții acestuia. Daunele pot fi văzute pe afișajul color din jurul pictogramei personajului adversarului, care trece de la alb la roșu la negru pe măsură ce jucătorul continuă să fie lovit. Cu cât culoarea este mai aproape de roșu, cu atât jucătorul va fi dobărât mai repede până când va fi eliminat. Fiind dobărât după scenă, jucătorul va pierde o viață. Fie ultimul jucător în picioare, cel care rămâne cu cel puțin o viață, fie jucătorul cu cele mai multe puncte câștigă meciul. Jocul acceptă atât jocul local cât și jocul online. Jucătorii competitivi pot concura unul la unul pentru a urca în clasament. De asemenea, poate găsi un partener care să joace împotriva altor duo-uri, care își crește rangul de colaborare fie din coada standard de mod de joc stock, fie într-o coadă rotativă care prezintă un mod de joc diferit în fiecare sezon. Brawlhalla are de asemenea un mod de jocuri ocazionale, free-to-all, 1v1 strikeout, experimental 1v1 și un alt mod de joc special în fiecare săptămână. Free-to-all este un mod de joc caotic în care 4 jucători se bat unul pe altul pentru a câștiga puncte. În 1v1 strikeout, jucătorii aleg 3 personaje pe care le joacă un stock fiecare. Experimental 1v1 permite jucătorilor să testeze funcțiile viitoare unul împotriva celuilalt, părți experimentale și schimbarea regiunii. Vă puteți alătura unor grupuri de prieteni pentru a crea un clan, cu cât mai multe ranguri în cadrul clanurilor. Clanurile sunt disponibile numai pe PC. Clanurile câștigă experiență de la toți membrii. Și din aceste motive, consider jocul să fie pe locul 3 în acest top. Hai să trecem la locul 2 din acest top. Locul 2, Medal of Honor, Alien Assault. O să aveți plicare în cerințe medii de sistem, minim un procesor Pentium 3 de 1.5 GHz, 256 MB RAM, minimum Windows XP 98 XP, minimum 16 MB video, minimum 1,2 GB spațiu de stocare plus spațiu liber pentru salvări. Medal of Honor Alien Assault este un joc video cu un pușcător first person shooter, dezvoltat de compania 2015 ING, publicat de Electronic Arts și lansat pentru Microsoft Windows pe data de 22 ianuarie 2002 în America de Nord și pe 15 februarie 2002 în Europa. Aspir a publicat versiunea macOS X lansată mai târziu în acel an, în august. O versiune Linux a fost lansată în 2004. Alien Assault este al treilea joc din seria Medal of Honor. Jocul folosește motorul id3 Tech cu modificări din Heavy Metal FAC 2 pentru a simula lupta interfaței din teritoriile europene și nord-africane din timpul celui de-al doilea război mondial. În Alien Assault, jucătorul preia rolul locotenentului Mike Powell de la United States Army Rangers, care luptă pentru Office of Strategic Services. Misiunile single player includ atacarea bazelor naziste din Elge și Norvegia, asaltarea plajei Ohama din ziua Z, salvarea camarazilor din spatele liniilor inamice din Franța ocupată. Nivelele jocului sunt asemenea comparate cu filmul lui Steven Spielberg din 1998, Save Private Ryan. Multe din niveluri sunt citate directe ale decorului sau chiar secvențe complete din misiunea Ohama Beach din film. Ohama Beach a fost recreată în Medal of Honor Frontier pentru console. Din aceste motive, consider jocul să fie pe locul 2 în acest top. Hai să trecem la locul 1 din acest top. Locul 1, Star Wars The Force Unleashed 2. O să aveți pe ecran cerințe minime de sistem, minim Windows XP, minimum procesor dual core de 2.4 GHz sau un AMD Athlon de
X2 5200X, minimum 2 GB RAM, 4 de stocare 10 GB plus 1 GB pentru softfile, placă video minimum 256 MB video. Star Wars The Force Unleashed 2 este un joc video de acțiune-aventură dezvoltat și publicat de LucasArts. Este a doua ediție a proiectului multimedia The Force Unleashed și continuarea Star Wars The Force Unleashed din 2008. Jocul are loc aproximativ 6 luni după evenimente din primul joc și cu un an înainte de filmul The New Hope. The Force Unleashed 2 este deschisă drept intarea întunecată în serie și o poveste mai personală pentru protagonistul jocului decât în primul joc. Jucătorul controlează clona lui Starkiller, protagonistul din primul joc și ucenicul secret al lui Darth Vader, care s-a sacrificat după ce a ajutat la formarea Alianței Rebele. Încercările lui Vader de a crea un ucenic perfect din ADN-ul original lui Starkiller duc la crearea clonei care, posedând amintirile predecesorului său și realizând că va fi tratat în mod similar, scapă de Vader. În timpul unei căutări prin galaxie pentru a-și înțelege identitatea și de a scăpa de influența lui Vader, Starkiller este prins în războiul dintre Alianță și Imperiul Galactic. Producția pentru The Force Unleashed 2 a avut loc pe o perioadă de aproximativ 9 luni de zile. Deși are multe asemănări cu jocul anterior, producătorii au modificat câteva aspecte, cum ar fi efectele sonore și modul de joc. Sam oferă din nou voce și asemănarea pentru Starkiller. Mai sunt și câțiva membri care revin în distribuție cu anumite voce și asemănare a rolurilor lor respective. Din aceste motive consider jocul să fie pe locul 1 în acest top. Cam asta a fost episodul de azi, am fost Cosmin, până data viitoare nu uitați să apăsați butonul de like, un subscribe, un share, un comentariu, faceți și unii 30 de like-uri și dacă mai vreți să mai postăm episoade noi și da, cam asta a fost episodul, eu v-am salutat, ceau, pa, pa!